Căsnicia. Căsnicia este taina încheiată în paradis și ea poate fi ori poarta unui cer senin deschis, ori căderea într-o groapă de abis întunecat, fiecare să ia seama câtă vreme n-a intrat. Căsnicia e ca o oală, stând întors sau stând frumos. Ori îi torni și ține totul, ori îți varsă totul jos. Căsnicia este o taină sfântă de la Dumnezeu și așa trebuie păzită și la bine și la greu. Ea se pregătește în ceruri, dar se încheie pe pământ. Iar odată încheiată, rostul ei rămâne sfânt. Aștepta să-ți fie soțul înger, fără niciun greș, căci și tu, la judecată, nu știi cum ar fi să ieși. Tu nu-ți pedepsi soția? Nici tu soțul, niciodată, ci sărutul și iertarea, fără orice judecată și orice ziua, să vă înceapă și sfârșească în iubire. Și atunci luna, cea de miere, nu va mai avea sfârșire. Fericește-ți căsnicia, respectând soția ta, căci te fericești pe tine când o fericești pe ea. Însoțirea cea mai dulce e aceea când cei doi află pentru a lor iubire gânduri și cuvinte noi. Când de fiecare dată dragostea între ei e nouă, chiar și în zilele de toamnă, diminețile-s cu rouă. Fericește-ți căsnicia, respectând pe soțul tău, căci nu-i bine și de tine, dacă el ajunge rău. Și cei, dacă bătrânețea va albi părul pe frunte, dragostea sărbătorește chiar și zilele cărunte. Căsnicia niciodată să nu-ți lasă să îmbătrânească, dragostea mereu să fie proaspătă și tinerească. Să vă afle în bucurie orice dimineață bună și orice seară să vă afle închinându-vă împreună. Dragostea și mângâierea nu încetează niciodată, să vă țină fericită căsnicia minunată. Că oriunde sunt în casă dragoste și mângâiere, este dulce părtășie și în cuvinte și în tăcere. Amin. Amin.